Atunci când ajungem la urgență, nu știm de multe ori cum să procedăm. Odată cu renovarea secției de la Spitalul Județean, s-a rezolvat această problemă. Există monitoare care fac informări pentru pacienți, astfel încât aceștia să știe exact ce au de făcut. Cu tot ce înseamnă parte de la intrare în UPU până la ieșire din UPU, vor fi mesaje informative în format digital. Pe televizoarele care le avem și în zona de așteptare, vor rula în permanență mesaje de informare publică. Despre ce înseamnă, în primul rând, ce înseamnă urgența. Cine lucrează în urgență? Ce se întâmplă în urgență? Urgența nu înseamnă că vin automat, trebuie să și fiu preluat. Da, acele cazuri sunt cele care pun viața în pericol, acolo nimeni nu stă în așteptare. Desigur, problema de sănătate a fiecăruia dintre noi este întotdeauna văzută ca fiind cea mai mare și mult mai gravă decât a altora. Însă, la secția de primiri urgențe nu este așa. Trebuie făcută o prioritizare a pacienților, având în vedere numărul mare de persoane care se prezintă cu suferințe. Avem nevoie ca cineva să trieze acest pacient, să-și dea seama care are principala problemă și care urmează să fie primul introdus pentru a fi rezolvată problema, cât pentru restul care sunt nevoiți să stea un pic în așteptare până la eliberarea unui loc. Oamenii trebuie să înțeleagă lucrurile astea și atunci venim cu mesajele informative, informare publică. Pentru o mai bună înțelegere am introdus și codul de culori, care asta este un lucru important ca oamenii să înțeleagă cu cine stau de vorbă. Medicii de la secția de primiri urgențe sunt îmbrăcați în costumație verde, iar asistenții medicali în roșu. Cadrele auxiliare poartă albastru, iar voluntarii și practicanții au halate albe. Cu toții vor avea în piept ecusoane cu poza, numele și sigla secției.